Vă salut! Am trecut pe la o grădină care e mai aproape de casă să văd cam cât a crescut lucernea pentru prima cosire. Ce să zic? Are cam mai mult de o palmă. E destul de mare. O să mai las puțin să mă apuc să o cosesc. Cam astea fiind spuse, vă salut!